Tot mai citesc, mai astrați carte, deși ți-o știu din afară, parcă urmând șirul de slove, ce-atale gândul sămănară, aduc tot mai afund cu mintea în lumile de frumuseți, ce-o izvorât eternul ce fel, din noaptea tristită de vieți. Copii eram noi amândoi, fratina și cu mine, din coște nucă car cu boi făceam și înhămam la el culbeci bătrân cu coarne. Adesea la scaldat mergeam, în ochiul de pădure, la balta mare ajungeam și la liniș loc notam, la insula cea verde. O, rămâi la mine, iubesc atât de mult, ale tale dorul toate numai eu știu să le ascult. În al umbrei întuneric, de-a seama unui prinț, ce se uită dânapoi cu ochii negri și cu minți, și prin vuietul de valuri, prin mișcarea înaltă ierbi, eu te fac să auzi în taină mersul cârtului de cer. Eu te văd răbi de farmic, cum în gând cu glas domol, n-a apei strălucire, întinzând piciorul cor, și privind luna plină la văpaia de pe lacuri, anii tăi se par ca clipe, clipe dulci, se par ca veacuri. Astfel zise lin pădurea, bolți asupra clătinând, și era mareche mare, și-am ieșit în câmp, râzând. Astăzi, chiar de m-aș întoarce, înțelege, nu mai pot. Unde ești, copilărie? Pădurea ta, cu tot. Fiind băiet, pădurgutul eram. Și mă culcam ades lângă izvor, iar brațul drept sub cap eu mă puneam. S-aud cum apa sună genișor, un freac tărin trecea din ram în ram și un miros venea adormitor. Astfel ades eu nopți întregi amas, blând îngânată-l valurilor glas, lăsare luna-mi bate drept în față, un rai din pas mă gătui drept lape. Pe câmpi, un văl de argintie ceață, sclipire pe cer, băpaie peste ape, un bucium cântă tainic, cu dulceață, sunând din ce în ce.